Meditație pentru autovindecare de Louise Hay. Ascultă înregistrarea timp de o lună, în mod repetat. Găsește un loc liniștit, așează-te într-o poziție confortabilă, ținând spatele drept. Dacă nu te simți confortabil, întinde-te. Dacă adormi, nu-ți face griji. Nu trebuie să auzi. Subconștientul tău va auzi totul. Mai întâi, îți vei încorda corpul cât poți de mult. Încordează-l mai mult, mai mult. Fă acum. Acum relaxează-l. Inspiră adânc și umple-ți corpul cu aer ca și cum ar fi un balon. Expiră. Inspiră din nou adânc. În timp ce lași aerul să iasă, permite-ți să îți imaginezi că te afli într-un mediu natural foarte plăcut, în care te simți în siguranță. Inspiră adânc și pe măsură ce expiri, începe să te eliberezi. Eliberează-te. Lasă frica să dispară. Imaginează-ți că frica este un nor negru care plutește deasupra ta și că îl ții acolo cu o frânghie. Dă drumul la această frânghie și privește cum norul negru al fricii se îndepărtează. Privește-l cum se îndepărtează până când devine atât de mic încât nu-l mai poți vedea. Ești cuprins de un sentiment de ușurare. Inspiră din nou adânc și abandonează furia. Eliberează-te de vinovăție, de regrete, de invidie, de tensiune. În aceste momente, permite-ți să fii complet împăcat. Nu este nevoie să te obosești. Nu trebuie să fie o muncă grea. Doar gândurile trebuie să se schimbe. Și eu te voi ajuta. Am fost acolo și știu că tiparele de gândire ajută la dizolvarea bolii. Acum respirația ta relaxează tot corpul. Nu mai trebuie să te opui, ești în perfectă siguranță. Poți chiar să dormi dacă vrei. Lasă-ți scalpul și fruntea să se relaxeze. Acum relaxează mușchii din jurul ochilor. Ochii se afundă adânc în cap și relaxează-te. Acum relaxează-ți fața, obrajii, buzele, limba, maxilarul, gâtul. Relaxează ceafa, umerii. Acest sentiment de relaxare se răspândește în tot corpul. În jos pe umeri, până la brațe, coate. Continuă să cobori pe antebrațe. Închieturi, mâini. Simte micile pulsații din vârful degetelor. Este propria ta energie care pulsează. Acum, relaxează-ți spatele. Simte cât de grei sunt acești mușchi. Simte cum se relaxează pieptul.
cutia toracică, abdomenul, pelvisul, organele genitale. Această senzație de relaxare coboară pe coapsele tale, genunchi, glezne. Simte cum pielea se relaxează. Organele interne se relaxează. Emoțiile se relaxează. Simte cum muzica se mișcă prin tine și te relaxează și mai mult. Puterea care te-a creat ți-a dat suficient aer ca să poți respira cât timp trăiești. De fiecare dată când expiri, nici măcar nu te gândești la următoarea inspirație. Iei de la sine înțeles că aerul va fi acolo. Ai credință și încredere că va fi acolo. Acum, extinde această credință și încredere în zonele corpului tău care au nevoie de vindecare. Observă cum intră aerul în corpul tău și cum iese din el. Observă cum nu trebuie să faci nimic. Există o inteligență în interiorul tău care îți face corpul să respire. Această inteligență interioară face parte din inteligența care a creat această planetă. Nu ești pierdut, nu ești singur, nu ești uitat și nici nu ești respins. Ești valoros, nu ai fost lăsat pe din afară. Ești unic prin însăși puterea care te-a creat. Această putere ți-a dat puterea de a-ți crea experiențele. Puterea minții tale. Fiecare gând pe care îl gândești și fiecare cuvânt pe care îl spui îți creează viitorul. Acum decizi să folosești această putere pentru a-ți crea un viitor nou și minunat. Ești mult mai mult decât un simplu corp. Ești conștiință pură. Ești o expresie divină a vieții. Ești una cu toată viața. Și totuși nu există nicio persoană, loc sau obiect care să aibă vreo putere asupra ta. Pentru că tu ești cel care gândește cu mintea ta. Tu ești puterea creatoare și tu ești autoritatea în viața ta. Acum tu alegi să-ți folosești puterea și să te vindeci. Da, este adevărat că atunci când ai fost mic, au existat momente dificile, momente în care te-ai simțit singur, nedorit, neiubit. Poate că ai fost respins sau abandonat și chiar maltratat și umilit. Da, știu că au fost vremuri teribile. Poate că unele au fost atât de îngrozitoare încât nici măcar nu ți le amintești.
dar trecutul nu are nicio putere asupra ta. Dacă alegi să trăiești în prezent, eficiența puterii este în momentul prezent. Fiecare moment este un început. Iar acest moment este un nou început pentru tine, aici și acum. Așa că să luăm trecutul în întregime, să-l înfășurăm în perfecțiunea iubirii și să-l lăsăm să plece. Să-l lăsăm să plece. Să afirmăm că ești liber acum. Nu ești mama ta și temerile ei. Nu ești tatăl tău și convingerile lui. Nu ești nici una dintre rudele tale și opiniile lor. Nu ești nici unul dintre profesorii tăi de la școală și abilitățile lor. Și cu siguranță nu ești nici una dintre limitările educației tale religioase, ci ești tu însuți, o expresie divină și magnifică a vieții. Ești o ființă unică, specială și minunată. Ești o ființă ieșită din comun. De la începutul timpului nu a mai existat niciodată o altă persoană ca tine pe această planetă. Și nici nu va exista vreodată. Prin urmare, nu există niciun motiv pentru competiție sau comparații. Ai daruri și abilități unice și un mod special de a le exprima. Ești demn de dragostea și acceptarea ta. Nu din cauza a ceea ce ai făcut, ci pur și simplu pentru că existi. Îi ordonăm subconștientului tău să renunțe la toate credințele negative care te limitează sau te rănesc în vreun fel. Ele trebuie să dispară acum, indiferent dacă știm sau nu ce sunt, indiferent de cât timp au existat aceste credințe. Acum, în acest moment, le ordonăm să plece. Le măturăm, le ștergem, le eliminăm, le neutralizăm și le dăm drumul. Afirmăm că ești dispus să le lași să plece și să te eliberezi. Ești în siguranță dacă faci acest lucru. Afirmăm că există în tine dorința de a renunța la cauzele mentale, la tiparele mentale ale conștiinței tale care creează situații negative în viața ta. Afirmăm că ești dispus să renunți la nevoia de a avea această boală. Acum las-o să dispară, las-o să se estompeze, las-o să se dizolve în neantul din care a venit. Afirmăm că ești dispus să începi să dizolvi întregul tipar de resentimente și de vină din partea celorlalți. Una din modalitățile de a te elibera de zidurile de resentimente care te țin prizonier este să înțelegi cu adevărat de unde vine persoana respectivă, să pătrunzi în comportamentul ei și să vezi ce se întâmplă în interior. Ce știi despre copilăria părinților tăi? Cum a fost copilăria pentru ei? Care erau temerile și spaimele lor? Când înțelegi că nu va fi nevoie de iertare, vechile nemulțumiri se dizolvă în lumina înțelegerii și a compasiunii. Copilul tău interior, pe care l-ai dojenit atât de mult timp, vrea să audă că îl iubești. Vrea să se simtă în siguranță pentru a se însănătoși și a continua să se simtă bine. Când erai mic, ceea ce îți doreai mai mult decât orice altceva era ca oamenii din jurul tău să te iubească și să te accepte exact așa cum ești. Încă mai cauți acel sentiment și aprobare? Ei bine, singura persoană care ți-o poate da ești tu.
Aprobarea celorlalți nu are niciun sens dacă nu te apropii pe tine însuți. Acum vreau să te vizualizezi ca un copil de 6 sau 7 ani și să te uiți adânc în ochii lui. Observă dorința care este acolo și înțelege că acest copil vrea un singur lucru de la tine: iubire și acceptare. Deschide brațele și îmbrățișează acest copil. Spune-i cât de mult îl iubești. Spune-i cât de minunat este, cât de frumos este, cât de inteligent, cât de deștept, cât de creativ este. Spune-i că este în regulă să faci greșeli atunci când înveți. Spune-i că îl vei iubi mereu și că vei fi mereu alături de el. Acum acest copil devine foarte mic, până la o dimensiune care încape în inima ta. Pune-l acolo, astfel încât, ori de câte ori te uiți în jos, să-i poți vedea chipul lui micuț care se uită la tine și să-i poți oferi multă dragoste. Acum vizualizează-ți mama ta când era un copil de 5 sau 6 ani, speriată și căutând iubire fără să știe unde să o găsească. Ia-o în brațe și îmbrățișează-o pe fetița speriată care se simte în siguranță acum. Spune-i cât de mult o iubești. Spune-i că vei fi mereu alături de ea, indiferent de ce se va întâmpla. Când simți că se calmează și se relaxează și începe să se simtă în siguranță, fă-o de asemenea foarte mică pentru a îngăpia în inima ta. Pune-o acolo, alături de copilul tău interior, astfel încât amândoi să primească iubire reciprocă. Acum vizualizează-l pe tatăl tău când era mic, de 3 sau 4 ani, speriat, plângând, tânjind după iubire. Vezi cum lacrimile îi curg pe față, nu știe încotro să se întoarcă. Mai deschide încă o dată brațele, ia-i trupul mic și tremurător. Știi cum să o faci, te pricepi să consolezi copiii speriați. Consolează-l, cântă-i, lasă-l să simtă cât de mult îl iubești. Acum nu mai este nevoie de cuvinte, o poți face doar cu sentimente. Lasă-l să se simtă cât de mult îl iubești, lasă-l să simtă că vei fi mereu alături de el. Când îi se usucă lacrimile, simți dragostea și pacea din trupul lui micuț. Fă-l foarte mic, de o mărime care să încapă în inima ta. Pune-l acolo alături de ceilalți 2, pentru că acești 3 copii să se iubească foarte mult și tu să-i poți iubi pe toți 3. Există atât de multă iubire în inima ta încât ai putea vindeca întreaga planetă. Dar deocamdată, hai să folosim această iubire pentru a te vindeca pe tine. În centrul inimii simți o senzație caldă de bunăstare, o gingășie. Acest sentiment începe să schimbe modul în care gândești și vorbești despre tine. Acum, această iubire din inima ta începe să curgă prin tot corpul tău, prin vene și artere până la cele mai mici capilare, scăldând, îmbibând, calmând și vindecând toate celulele corpului tău. Această iubire din inima ta debordantă aduce bucurie în fiecare parte a corpului tău, astfel încât toate celulele să se simtă fericite în timp ce lucrează pentru a te menține sănătos.
Dacă există durere sau disconfort în orice parte a corpului, această iubire pătrunde în el și dizolvă durerea. Apoi, corpul tău este liber să se vindece singur. Iubirea îți spală trupul ca o apă proaspătă, cristalină, care curăță tot ce atinge. Corpul tău știe cum să se vindece singur. Iubește-l și sprijină-l în această sarcină. Spune: aleg să mă fac bine. Aleg să mă fac bine. Acum dragostea inimii tale debordantă mătură și aruncă afară toate rămășițile vechilor resentimente, răni și amărăciuni care ar putea rămâne. Este imposibil să iubești cu adevărat până când nu ierți. Așa cum spune cartea Un curs de miracole, ai preferat să fii fericit și sănătos sau ai preferat să ai dreptate? Vizualizează în fața ta un mic scenariu. Poziționează acolo persoana pe care o disprețuiești cel mai mult. Poate fi din trecut sau din prezent. Poate fi în viață sau deja decedată. Când vezi clar această persoană, spune-i: te iert pentru că nu ai fost așa cum am vrut să fii. Te iert și te eliberez. După aceea încep să îi se întâmplă lucruri bune, lucruri care ar fi importante pentru ea. Privește această persoană zâmbind și fericită, zâmbind chiar și atunci când îi lași imaginea să dispară. Acum vizualizează o ușă de închisoare care se deschide în fața ta. Simte cum lanțurile tale se slăbesc și cad, iar tu ești în lumina soarelui vieții. Această persoană este liberă, iar acum și tu ești liber. Când te trezești dimineața, aș vrea să te duci la oglindă, să te privești în ochi și să te întrebi: ce pot să fac pentru tine astăzi ca să te fac fericit? Fă în fiecare dimineață. Încep să știi ce te sperie. Dacă ceva te deranjează, du-te la oglindă și spune: te iubesc. Ce pot să fac acum ca să te simți confortabil? De asemenea, vreau să te privești de 2 sau 3 ori pe zi în oglindă și să spui: te iubesc cu adevărat. Te iubesc cu adevărat. Fă aceste exerciții timp de cel puțin o lună, până când începe să ți se pară ușor și plăcut. Apoi continuă să o faci doar pentru plăcerea de a o face singur. Repetă-ți: mă iubesc și sunt de acord cu mine însumi. Mă iubesc și mă apreciez. Poate că nu pare convingător, dar repetă-l la nesfârșit și va deveni real. O altă afirmație pe care îmi place să o folosesc este: sunt frumoasă și toată lumea mă iubește. Universul te va sprijini în tot ceea ce alegi să crezi despre tine. Oricât de simplu ți s-ar părea acest comportament pentru moment, nu trebuie să încetezi niciodată să te iubești și să te apropii. Este timpul ca tu să devii cel mai bun prieten al tău, persoana a cărei companie îți place cel mai mult. Acum, acel sentiment de iubire de sine care se amplifică începe să radieze din tine în toate direcțiile, atingând oameni, locuri din trecut, locuri din prezent,
locuri din viitor, astfel încât oriunde te duci, orice ai face, pe oricine ai întâlni, oriunde te ai afla, vei găsi propria ta iubire, așteptându-te, întorcându-se la tine multiplicată. Ia-ți zilnic timp pentru tine, fă-ți perioade de relaxare, începe să vizualizezi cum corpul tău se însănătoșește și cum trăiești viața pe care ți-ar plăcea să o trăiești. Acum, imaginează-ți cum este să te simți foarte bine, cu multă energie și cu un corp care face ceea ce vrei tu să facă. Să te recuperezi pe deplin, să-ți atingi obiectivele pe care ți le dorești în viață, să-ți îndeplinești dorințele. Imaginează-ți că ai timpul, energia și banii necesari pentru a face lucrurile pe care îți place cu adevărat să le faci. Poate că în mod normal nu-ți acorzi suficient timp pentru a face aceste lucruri. Dar acum, în mintea ta, poți simți cum este să-ți acorzi timp pentru a te bucura. Observă cum familia și prietenii te susțin în acest aspect și spune: mă bucur că îți acorzi timp să te simți bine. Imaginează-ți cum relațiile tale toate devin mai semnificative. Descoperă un motiv puternic pentru a te vindeca și a trăi. Concentrează-ți prioritățile în timp ce lucrezi cu aceste imagini, zi de zi. Și poți face acest lucru oricât de des dorești. Corpul tău va răspunde la energia vindecătoare pe care o oferi, indiferent de tratamentul pe care ai ales să-l urmezi pentru a dizolva această boală și chiar dacă este vorba de operație, află și afirmă că fiecare mână care îți atinge corpul este o mână vindecătoare și că organismul tău răspunde bine la tratament. Celulele din corpul tău răspund uimitor de bine la tratament, iar puterea și integritatea revin în corpul tău. Afirmăm că persoanele care administrează tratamentul sunt uimite de viteza cu care se produce vindecarea. În adâncul tău există o parte din tine care știe că ai puterea de a te vindeca. Nu contează de unde a venit cauza bolii. Acum o eliberăm și o lăsăm să plece. Acum te poți însănătoși și poți continua să te simți bine, fără teamă, simțindu-te în siguranță. Dacă există vreun beneficiu care rezultă din această boală, afirmăm că acest beneficiu poate fi sprijinit într-un mod și mai pozitiv. Acum ne concentrăm energiile asupra revendicării dreptului nostru natural de a te exprima în mod creativ, într-un mod care să te împlinească. Este dreptul tău să poți face ceea ce vrei tu să faci și nu ceea ce vor alții să faci. Să te simți confortabil cu asta. Revendicăm acest drept natural aici și acum. Este dreptul tău natural de a participa la abundența și prosperitatea Universului, pentru a trăi bine și a te simți confortabil cu substanța numită bani. Revendicăm acest drept natural aici și acum. Este dreptul tău de a avea relații iubitoare, fericite, frumoase, de a fi întâmpinate cu dragoste oriunde te duce. Revendicăm acest drept natural aici și acum. Este dreptul tău natural de a te bucura de o sănătate deplină și vibrantă, cu multă energie, pentru că toate organele, mușchii și articulațiile să funcționeze perfect, să te simți bine în pielea ta, să dormi bine și să te trezești în fiecare dimineață revigorat și entuziasmat că începi o nouă zi. Revendicăm acest drept natural aici și acum. Dacă există vreun tipar în conștiința ta care ar nega sau întârzia acest lucru în vreun fel, afirmăm că ești pe deplin dispus să le liberezi
și să-l lași să plece. Eliberăm și dizolvăm orice rezistență. Afirmăm că acum ești total deschis și pregătit să primești numai binecuvântare și bucurie. Binele intră acum în viața ta în toate modurile posibile. Primești iubire și sprijin. Se întâmplă miracole în viața ta. Acum ești gata să iubești și să accepti cine ești și ceea ce ești. Inteligența universală te sprijină în acest sens. Ești înconjurat de energii iubitoare și vindecătoare. Ne folosim de aceste rezerve enorme, ne folosim de puterea vindecătoare a iubirii. În adâncul ființei tale există o sursă infinită de iubire. Iar acum permiți aceste iubiri să iasă la suprafață. Această iubire îți umple inima, corpul, mintea, conștiința, întreaga ta ființă, ea radiază în toate direcțiile și se întoarce la tine multiplicată. Cu cât folosești și dăruiești mai multă iubire, cu atât mai multă iubire ai de dăruit. Cu atât mai mult, oferta este infinită. Folosirea iubirii te face să te simți bine. Este o expresie a bucuriei tale interioare. Ne iubim pe noi înșine, de aceea îngrijim cu dragoste corpul nostru, îi oferim mâncare și băutură hrănitoare. Facem exerciții fizice în mod regulat. Îl aranjăm și îl îmbrăcăm în moduri care ne plac. Ne iubim pe noi înșine, de aceea ne facem casa confortabilă și plăcută, umplând-o cu vibrații de iubire, astfel încât tot cei care intră, inclusiv noi, să simtă și să răspundă la această iubire. Ne iubim pe noi înșine, de aceea facem o muncă care ne face plăcere. O muncă care folosește toate darurile și abilitățile noastre creative într-un mod satisfăcător. Lucrăm cu și pentru oameni care ne iubesc și pe care îi iubim și obținem un venit bun. Ne iubim pe noi înșine, de aceea ne gândim și îi tratăm pe toți oamenii cu dragoste, pentru că știm că ceea ce dăm se întoarce la noi multiplicat. Acum atragem doar oameni iubitori în mediul nostru, pentru că ei sunt o reflectare a ceea ce suntem noi. Ne iubim pe noi înșine, de aceea ne iertăm și renunțăm în totalitate la toate experiențele din trecut și suntem liberi. Alegem să trăim în totalitate în prezent, trăim fiecare moment ca fiind bun. Știm că viitorul nostru este luminos. Suntem una cu Universul acum și întotdeauna. Tot ceea ce trebuie să știi este dezvăluit. Tot ceea ce ai nevoie vine la tine într-o ordine divină perfectă. Vindecarea ta este deja în curs de desfășurare. A fost deja acceptată în conștiință, iar acum vindecarea fizică va începe să se manifeste. Nu contează dacă conștiința ta a auzit sau nu ceea ce ți-am spus, pentru că suntem în comuniune cu subconștientul. Am semănat noi semințe în solul fertil al subconștientului tău, unde acum vor germina, vor prinde rădăcini, vor crește și vor deveni realitatea ta. Când o să vezi că apar primii germeni, nu spune, nu e de ajuns. Dimpotrivă, spune cu bucurie, oh, ce bine, a încolțit. Observă-ți recolta de experiențe bune, culege și cultivă ceea ce alegi acum să semeni. Fericirea înseamnă să te simți bine cu tine însuți. Știu că te simți întreg și complet. Totul este bine în lumea ta minunată, schimbătoare, iubitoare, fericită, sănătoasă, sigură, prosperă, creativă, pașnică. Ești protejat și ghidat de o putere divină. Te iubesc. Pacea fie cu tine. Așa să fie.